Cum era 3, 2, 1, start? Nu știu. Așa. Bine v-am găsit din nou. Să sperăm că mă vedeți ca lumea, cât de cât. It's fine? Ok. Să începem. Bună, eu sunt Ramona și sunt foarte bucuroasă, mai ales după primul video lansat, pentru mesajele pe care le-am primit și suportul și susținerea voastră. Pentru că una din cheile succesului feminității și activarea energiei feminine este naturalețea, așa că o să fiu naturală. Întâmplări care vi se întâmplă și vouă, gen dacă mai latră cățelul, dacă din greșeală mai sună telefonul, da, este o chestie naturală și ne o asumăm. Hai să nu mai încercăm să fim perfecți. Am un motto pe care îl folosesc. Sunt perfectă în imperfecțiunea mea. This is my motto. Cu asta rezonez. Ceea ce înseamnă că nu trebuie să port măști, atâtea măști, încât să dau bine. Doar pentru a da bine. Fac lucruri pentru mine, dacă simt eu nevoia să fac ceva în sensul acesta. Da, bun. Să continuăm discuția unde am rămas și unde am zis că o să revin cu subiecte pentru voi. Și continuăm cu rănile pe care vi le-am enumerat. Cele 5 răni. Respingere, rana de respingere, rana de abandon, rana de trădare, rana de umilință și rana de nedreptate. Dar înainte să continui toate chestiile astea, țin să precizez un lucru care nu a fost înțeles. Doar îl precizez, nu încerc să conving oameni, nu încerc să conving femei să mă înțeleagă. Cine rezonează cu ce transmit eu, înseamnă că e suficient de deschis la informații, cine nu e nicio problemă. Pur și simplu nu rezonează cu ceea ce spun eu. Și vreau să precizez așa. Energia sexuală egal energie care creează. Energie creatoare. Ce creează? Ce vrei tu? Ca femeie, ca om, ca ființă. De aceea este foarte important să înțelegem că dacă noi manifestăm și creăm din aceste răni, din aceste programe, din acest virus de programe care ne-s băgați în cabinetele la televizor și hipnoze și tot felul de paraziți care nu ne lasă să ne dăm voie să ne manifestăm în cea mai frumoasă versiune a noastră, nu cea mai bună versiune, exact cum ai spus, de zeiță. Dacă nu dăm jos toate programele astea toxice, dacă nu dăm jos toate măștile astea, dacă nu vindecăm rănile astea, nu putem merge mai departe. Așa că prima rană de respingere, care are masca fugarului, se manifestă, se preia încă de când mama este însărcinată și o transmite pruncului. Cum? Dacă mama s-a gândit la un moment dat că vrea să abandoneze sau nu mai vrea acest copil, deja el simte rana de respingere, automat se activează și rana de abandon. Rănile astea, care le cărăm cu noi ca niște bagaje așa în spate tot timpul, se fac din ce în ce mai mari dacă nu le conștientizăm și dacă nu le vindecăm.
Și de asta spun că e foarte simplu de vindecat. Și energia sexuală, energia creatoare, le vindecă pe toate. Aceasta propun eu ca și soluție de vindecare a rănilor. Rana de abandon, cum am spus. Încă din pântecul mamei, pruncul, preastările mamei. Pe lângă preastările mamei, mai ia și programele ei, programele tatălui. La fel și tata a preluat și programul mamei dinainte, tatălui, și tot așa putem să desfacem și să mergem pe arborele genealogic, încât să înțelegem că suntem rezultatul atâtea generații și am preluat atâtea și atâtea programe și traume. Bineînțeles, am preluat și unele programe bune, dar cu toate acestea, asta nu ne-a dus într-un rezultat în care noi am făcut altceva în viață decât aproape similar ce au făcut părinții noștri. Moneda e aceeași. Moneda e aceeași. Depinde pe ce parte te uiți. Că are sens ce o să spun acum și că face legătură, bineînțeles, cu cele 5 răni și vă recomand să citiți cartea doamnei Bourbon, unde le explică pe larg aceste răni. Voiam să vă spun o chestie destul de interesantă. Un tipar. Femeia este foarte frumoasă, se aranjează, se pregătește, miroase bine, parfumată, se dă cu ruj, zâmbește, la, se distrează până la anumită vârstă. După aceea se căsătorește. Și de acolo începe declinul ei. Devine sclavă. Devine sclava propriei vieți. Slugă. Nu mai are grijă de ea. Nu mai e pe niciun loc în viața ei. Prima dată e soțul, copiii, casa, facturile, grijile, problemele. Toate îi vin. Toate. Nu zic că asta nu fac parte din viața noastră. Dar totuși, femeilor, totuși chiar așa. Unde v-ați pierdut așa pe drum? De ce v-ați dat puterea? Că acum m-a și dus subiectul în așa fel încât să mă iau un pic și mai repede decât trebuia să mă iau de voi. Nu intenționam să mă iau de repede de voi, cu ghilimelele de rigoare. Nu mă iau de voi. Doar spun niște aspecte confirmate care se văd și se repetă în viața femeilor. S-au căsătorit, au făcut câte un copil, bineînțeles, 2, 3, e minunat să fii mamă, nu zic nu. Dar de ce uiți de tine? O să-mi zici că nu ai timp? Nu vreau scuze. Scuzele sunt pentru tine. Nu. Gata. Nu. Scuzele nu se admit. Nu ai timp pentru că nu vrei. Nu vrei suficient de mult. Nu-ți dorești suficient de mult să ai timp pentru tine. Pentru că te-ai lăsat. Tu, de pe cel mai important loc din viața ta, nu mai contezi nimic acum. Bineînțeles. Continuăm de unde am rămas. Asta era doar o paranteză. Mi-ar plăcea foarte mult să facem live-uri în care să putem să vorbim pe îndelete și mult, și cu întrebări și cu răspunsuri și să fie o interacțiune, bineînțeles, pentru cine îți dorește.
cine îți dorește, pentru cei care o să intre doar să mă conteste că nu le place ce spun eu, nu e pentru ei și nici nu o să intru în jocul lor. E pentru cine înțelege ce spun. Și că spuneam de rănile acestea. Totul începe din pântecul mamei. Totul. Cred că tot oricum e destul de mult spus. Pentru că și mama la rândul ei, având rănile transmise de mama ei, deja automat o femeie nevindecată transmite copilului ceea ce nu a putut ea să rezolve. E clar până aici. Dar pornim de la modul în care femeia e însărcinată. Ea a transmis deja ce nu a rezolvat mama, ce nu a rezolvat bunica, cealaltă străbunică și tot așa. Și avem o nouă generație plină de traume pe care, vai, copiii din ziua de astăzi sunt debusolați. Nu sunt. Nu ți-ai rezolvat tu, în primul rând, și nici tata, adică să nu dăm vina doar pe femei. Nu și-au rezolvat problemele și le-au dat mai departe și care o să continue în continuare dacă nu se rezolvă. Deci rănile se activează încă din pântec. Rana de abandon e suficient doar să te gândești că vrei să faci un avort. Deja s-a instalat la rana de abandon. Dacă nu te-ai gândit atunci, poate după ce ai născut, nu-ți mai place de tine, cum arăți, ceva se întâmplă, ai un gând, e suficient să ai un gând și se va manifesta. Ca și rezultat, copilul tău o să aibă aceste răni. Bineînțeles că și tu le ai. Și tu le-ai primit de la părinți, pentru că se primesc foarte ușor rănile astea și n-ai știut cum să le rezolvi. Nu căutăm acum vinovați. Și nici nu o să căutăm vreodată vinovați. Căutăm soluții. Mergem mai departe. Rana de umilință. Ți-ai umilit vreodată copilul în public? Eu vorbesc din experiența mea, pentru că mama le-a făcut pe toate. Așa. Și ce se întâmplă ca mască? O să fiu masochist. Masochist. Pentru că n-am spus despre rana de abandon, care este masca, și nici despre rana de respingere, care la fel și are masca ei, masca fugarului, o să fugă mereu. Nu o să-și asume, o să devină adult fără să-și asume lucrurile. Și o să fugă în continuu. Apoi, rana de abandon, ca și efect și ca și mască, care credeți că este? Dependența. Dependentul. Dependent de tine, de alcool, de tutun, de ultimul cuvânt, dependent, de orice. Clar, nu e un om liber. Apoi urmează rana de nedreptate. Păi s-a făcut nedreptate la un moment dat, o să aibă masca rigidului. Ăștia foarte interesanți că o să-i găsești în funcții de astea de avocat, de judecător, care ei țin să-și facă dreptate mereu. This is it. Și ca să punctez și ultima rană, da, aceasta fiind o rană destul de interesantă, care totuși eu aș fi trecut-o la nedreptate. Da, de ce nu am trecut-o și o să fac așa. Asta cu trădarea.
care are ca și mască dominatorul. Ok. Dacă la un moment dat ai simțit trădat, clar, o să ai tendință de dominator. Și chiar o să faci asta. În viața ta o să-ți cauți persoane mult mai slabe decât tine ca să poți să le domini. Așa, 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 așa. Bun. Și acum de ce am zis că toate aceste 5 răni, da, care se manifestă în perioada pântecului, în perioada sarcinii, de acolo încep. Deci am zis că aceste 5 răni, după aceea, vor avea efecte ca cele 7 păcate. O să le trec repede și pe acestea în revistă, pentru că am foarte mult de povestit și nu vreau să vă țin foarte mult. Vreau să înțelegeți consensul și în același timp îmi doresc să gândiți pentru voi. Pentru că ce se întâmplă dacă gândește altcineva pentru voi, viața ta nu mai e viața ta, e viața rezultatul gândurilor celorlalți. E foarte ok să gândești tu pentru tine, să spui întrebări, e ok. Și cele 7 păcate capitale sunt așa: mândria, invidia, desfrânarea, lăcomia, avariția, mânia și lenea. Cel mai mare păcat și de unde a pornit totul este mândria. Mândria, vanitatea, care se numește superbia. Acesta este cel mai mare păcat. Nu e o noutate ce vă spun. Până și în Biblie se spune despre chestia asta. Despre mândrie. De acolo a pornit păcatul. Dar ce înseamnă? Totuși, ce înseamnă mândria? Ce înseamnă? Deci asta și am studiat și tot explica că Lucifer a căzut datorită că s-a mândrit, că a vrut să fie mai mare decât Dumnezeu. Da, de ce? De unde? Ce s-a întâmplat? Ok, pentru că spui întrebări. Deci îți dai seama că totul pornește de fapt când ne naștem cu ego. Cu ego ne naștem. Deci mândria este egal ego. Și am rezonat cu domnul Marius Ghidel, un om deosebit, în care explica așa. Aici avem un cilindru, ne imaginăm frumos un cilindru în care se află sufletul și mândria. Te naști cu ea. Ce hrănești mai mult, aia crește. Dacă la un moment dat te umfli așa, eu, adică simți nevoia mereu și cași pe cadavre, să-ți atingi scop cu orice te depășești pe toate, crește, ego-ul te dă afară. Te dă afară ce? Dă afară sufletul. Da, așa și este. Cu asta ne naștem. Nu trebuie să-l considerăm un defect. Putem să ne naștem fără el. Dar dacă ne naștem cu el, înseamnă că face parte din noi. Ceea ce vreau să spun eu în continuare e că ego-ul este rezultatul tuturor păcatelor care urmează. Egocentrismul, invidia, la mai mult vrei și tu, desfrânarea, lăcomia, avariția, mânia și lenea. Toate astea vin din ego. Așa că e alegerea ta pe care parte vrei să o hrănești. Mai mult. Sau să o hrănești. Pentru că la fel cum faci curățenie, o dată pe săptămână, de 2 ori, în fiecare zi, așa trebuie să faci curățenie și în sufletul tău. Nu ești defect. Așa te-ai născut. Ești perfect așa cum te-ai născut.
Așa că am trecut în revistă foarte mare cele 5 răni și cele 7 păcate capitale, care, să știți că păcatele, oricum, și rănile se văd pe chipul unui om. Dar tehnici de citire a chipului nu fac. Așa că continuăm cu ce ne-am propus să facem. Să le rezolvăm pe toate foarte simplu. Așa. Pentru că suntem conștienți că energia sexuală este energia care creează și dacă curățăm această energie și o folosim în modul conștient, aceasta manifestă în viața noastră ce ne dorim. Așa că nu mai putem acționa din stări de frustrări, frici, neajuns, grijă, umilință. Nu. Pentru că toate stările alea, conform piramidei lui Hopkins, parcă, nu mi-am aminte să pronunț corect, toate stările astea sunt sub nivelul 200. Și dacă nu mă înșel, o să chiar caut pe Google, pentru că să vă dau exact în detaliu. Și se numește piramida conștiinței. Piramida conștiința lui copii. Da, așa este. Să știți, se scrie cu Hopkins. Bun, am spus ok. Așa, astea sunt stări cu o frecvență foarte jos. Foarte joasă. Și rezolvându-ți fricile, temerile, înțelegând astea. Dar eu nu propun să le luăm pe fiecare, să desfac foaia de ceapă, câte una. Nu, intrăm în miez. Și miezul de asta spun că este energia sexuală, care v-am explicat că înseamnă energia creatoare. Ea dă formă, prin ea, femeia de naștere, pentru numele lui Dumnezeu, ea dă formă la tot ce este în afară. De aceasta femeile au un rol foarte important. Și se știe lucrul ăsta. Femeilor, trezirea, aduceți-vă aminte. Voi sunteți cele care puteți să schimbați lumea și lucrurile. Și e foarte simplu. E nevoie să crezi, e nevoie să-ți dai voie, e nevoie să-ți amintești cine ești și să știi ce ai de făcut. Nu ești slugă, nu ești prins aici într-o rotiță de hamsteri, ești doar că vrei tu și se repetă ciclul la nesfârșit și așa și mereu ai aceeași viață, aceeași zi, aceeași rutină. Nu, gata cu asta. Așa că începem așa. Țineți minte, femeilor. Primul lucru ce îmi doresc eu de la voi, să-l aplicați. În fiecare zi, ai grijă de tine la modul sărbătorește-te pe tine, acordă-ți timp. Fă-te frumoasă, oricum ești frumoasă, dar pune-te în valoare pentru tine. Nu mai fă nimic pentru alții. Să placă altora. Fă din fiecare zi o sărbătoare. Și vă dau o mică chestie, sugestie, pentru că încet o să avem un seminar despre ce vorbesc eu acum, încet și repede în același timp.
poartă cu tine în fiecare zi un secret. Aș prefera un secret din viitor, pentru că din trecut poți să recreezi doar ce ai creat până acum. Doar din imaginație poți să creezi nou. Vă pup, zeițelor, sunteți foarte faine și știu că o să reușim. Seară faină!